Patron, Ro034, a doua noastră casă. Încă din momentul în care am vizionat tema sezonului și am aflat că nu vom primi toate elementele de joc, ne-am gândit că am putea veni în ajutorul echipelor FTC prin realizarea unui tutorial în care să reproducem elementele de joc utilizând materiale cât mai accesibile tuturor echipelor. Scopul principal al acestui videoclip este de a ajuta echipe din România, dar totodată și pe cele din alte țări. Susținem ideea de reciclare și de aceea am ales să reutilizăm materialele din sezonul Skystone. So, let's go! Team Vectron. Materialele pentru realizarea turnului le-am împărțit în 3 categorii. Am achiziționat de la Dedeman 2 plăci de policarbonat de 2000 pe 1050 mm cu grosimea de 4 mm, o țeavă din PVC cu lungimea de 4 metri și diametrul de 20 de mm și 4 metri de plasă din polietilenă cu lățimea de 2 metri. Toate acestea ne-au costat 91 de lei. Din sezonul Skystone am reutilizat toate barele și placa. Piesele din plastic le-am reprodus din filament PATG cu ajutorul imprimantei 3D Genius Sakura oferită de Nație prin Educație. Atenție! Piesele au fost puțin modificate pentru a putea realiza acest proiect cu materialele precizate anterior. Fișierele STL le puteți descărca din descrierea videoclipului. Pe această bucată de placaj o să trasăm un dreptunghi cu lungimea de 60,6 cm. Am să pun mai multe puncte din loc în loc. Iar pe înlățime am să măsor 29,2 cm. Iar cu ajutorul unei bucăți de metal am să verific dacă punctele sunt aliniate și voi trasa o linie. După ce am trasat dreptunghiul, am așezat placa între două mese și acum urmează să o tăiem cu ajutorul unui fierăstrău pendular. Aveți grijă să nu vă accidentați și să nu lezați suprafața pe care lucrați. În aproximativ 20 de minute am reușit să tăiem dreptunghiul, așa arată, l-am finisat puțin pe margini, iar acum urmează să punem punctele în care va trebui să dăm găuri pentru fixarea pieselor printate 3D. Cu ajutorul unui șubler am să marchez un punct la distanța de 6,97 mm față de lungime și 6,97 mm față de lățime. Am să întăresc acest punct cu ajutorul unui marker alb și am să repet aceeași procedură pentru încă 2 colțuri. După ce am terminat de marcat toate punctele, luăm o piesă printată 3D și o aliniem față de lungime și lățime. Și marcăm restul punctelor. Repetăm această procedură pentru celelalte colțuri. Acum o să dăm o gaură de 5 mm în fiecare punct cu ajutorul mașinii de găurit. Între timp, pe partea opusă ne-am dat seama că trebuie să lărgim un pic gaura cu ajutorul unui burghiu de 10 pentru a putea intra partea înnecată a șurubului. Din aceste tuburi de PVC cu diametrul de 20 de mm vom tăia 4 bucăți cu lungimea de 37,25 inch sau 94,6 cm.
Aceste tuburi de PVC cu diametrul de 26,67 mm o să tăiem 3 bucăți cu lungimea de 53 de cm. Și 4 bucăți cu lungimea de 21,5 cm. Acum vom tăia două bucăți cu lungimea de 27,7 cm. Din acest tub de PVC cu diametrul de 26,67 mm vom tăia două bucăți cu lungimea de 13,8 cm. După ce am tăiat cele două bucăți cu ajutorul unei piese printate, vom marca unghiul la care trebuie tăiat tubul. Pentru mid-goal vom tăia 4 bucăți cu lungimea de 33,6 cm. Din acest tub o să tăiem 4 bucăți cu lungimea de 23,4 cm. Din tubul albastru vom tăia două bucăți cu lungimea de 38,2 cm. Pentru început, o să decupăm din placa de policarbonat backboard-ul. Cu ajutorul unei rulete și a unui marker, am marcat mai multe puncte din loc în loc. După ce am verificat cu ajutorul unei bucăți de lemn dacă toate punctele sunt aliniate, le-am unit și am decupat forma cu ajutorul unui cutter. Desenele tehnice pentru toate piesele din policarbonat le găsiți în descrierea videoclipului. Urmează să tăiem două bucăți Tower Goal Floor.
Tower Goal Trough. Tower Goal Coral. Acum o să lipim pe policarbonat foile care alcătuiesc forma return rack-ului, urmând să tăiem conturul cu ajutorul unui cutter. Din plasa de polietilenă am tăiat 3 bucăți. Prima de 256 pe 22 cm, a doua de 54 pe 34 cm și a treia de 54 pe 24 cm.
cu videoclipul. Am fi tare bucuroși dacă ne-ați trimite poze cu turnul realizat de voi pe adresa noastră de e-mail teamvectron@gmail.com. În fișierul atașat descrierii acestui videoclip puteți găsi mai multe informații despre modul în care am realizat piesele. De asemenea, dacă aveți întrebări, nu ezitați să ne contactați pe Instagram, Team Vectron, sau pe Facebook, Team Vectron Ro 034. Good luck, teams, and have a nice season!